with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go. Inazuma 11. Frate, a fost o lovitură incredibilă! Am reușit. Am creat propria mea lovitură! Da! Hei, uite-l pe Axel! Hey, Evans, m-am gândit. Vin și eu. Vorbești serios? Iată dragonul! Axel Blaze este membru oficial al clubului de fotbal Raymond. E o veste grozavă, băieți! Mă bucur să vă cunosc, băieți. Wow, nu-mi vine să cred că e în echipă! Nu trebuie să ne mai facem griji. Ia mai lăsați-mă, n-avem nevoie de el. Echipa Raymond are deja lovitura mea. E tot ce ne trebuie. Calm, Kevin. Ce te superi așa? Suntem într-o poziție grozavă. Acum avem 2 executanți de excepție. Înseamnă că suntem mai puternici ca niciodată. E suficient dacă mă aveți numai pe mine. Te enervezi cam ușor, nu-i așa, Rozaliule? Ah, încerc să mă insulți, piticule! Bună, băieți! V-am adus ceva să vedeți. Ce este? Un meci cu ocult, uitați-vă. Cum te l-ați găsit? Ei, printr-o sursă de la clubul de jurnalism, firește. Se găsesc greu filmări cu ei, dar după ce m-am interesat a fost simplu. Bine lucrat! Mulțumim, domnișoară manager! Acum le putem studia tactica. Ia stai! De ce nu se mișcă adversarii? Probabil fiindcă nu se pot mișca. Zvonurile spun că face parte din blestemul lor groaznic. Blestem? Interesant. Da, ziua mult așteptată a sosit. Meciul amical dintre Raymond și Liceul Ocult. S-au strâns mulți spectatori ca să vadă echipa școlii Raymond, eroii neașteptați care i-au învins pe cei de la Royal în ultimul lor meci. Mă întreb ce surprize ne vor mai aduce în jocul de astăzi. Ei, va trebui să-i urmărim cu atenție și să aflăm. Văd că Axel este oficial în echipă acum. Nelly, am vrut doar să mă asigur că ce ai spus e adevărat. Chiar o să ne plătești intrarea în turneul frontierei dacă vom câștiga azi? Eu îmi țin întotdeauna promisiunile. Dar nu uita, dacă pierdeți veți fi desființați și asta nu se schimbă. Nu o să pierd niciodată! Oh, nu! Uite că vin! Îmi dau fiori. Și din partea ta asta e ceva. Băieți, sunteți gata de joc? Capitane! Ce? Pot să mă duc până la baie? Glumești? Salut! Eu sunt antrenorul echipei Ocult, Hekil Jai. Sper să avem un meci frumos astăzi. De-abia aștept. Tu ești Axel Blaze, nu-i așa? Ne-a impresionat golul pe care l-ai înscris în meciul cu Royal. A fost foarte hotărât. Nu, mai mult de-a dreptul fantastic. Sper să fii mai blând astăzi cu noi. Ascultă, amice, nu joci doar împotriva lui Blaze astăzi. Joci cu noi toți. Constat că ai simțul umorului. Nu jucăm azi cu voi decât pentru că am vrut să jucăm cu el. Pentru el am venit. Nu ne interesează nimic altceva de la echipa voastră slabă. Ușurel, Kevin. Să nu-l încurci pe Blaze pe teren, e tot ce poți face pentru noi.
trebuie să-l munci de ureche. Calmează-te, iarăți tu, Kevin. Lovitura ta o să-i închidă gura. Da. Meciul e pe cale să înceapă, iar cei de la Raymond sunt în formă maximă. Este meciul de debut cu Axel Blaze în echipă. Atacanții sunt față în față cu capitanul echipei ocult, John Tasman, numărul 11, Burt Wolf, și numărul 10, Troy Moon. Au o ofensivă foarte puternică. Să sperăm că lucrurile vor merge bine astăzi. E timpul să începem. Să începem în forță! Haideți, băieți! Nu treci de mine! Ei, ia uite aici lovitura fantomei! Ha! Mâna de aur! Dar cum? Frumos! Lovitura spectaculoasă a lui Moon a fost apărată de Mark Evans. Stăpânești foarte bine tehnica, Mark. Mai vrei? Bine, rămâneți pe poziții, băieți! Sigur! Nu stați, băieți! Prinde! Da! Am să-i! Nu, pasează mie! Super! Sper că ești pregătit, fiindcă se apropie Dragonul Zdrobitor! Lovitura fantastică a lui Dragonfly explodează în poartă. Nu se poate! A spus dragonul zburător? Probabil că așa a denumit-o. Ai auzit? Foarte frumos, Kevin! La mai puțin de un minut ai înscris primul gol! Tare! Și e 1-0 pentru Raymond. Wow, ce lovitură incredibilă! Spune dragonul zburător! Este evident că am un talent deosebit pentru a găsi nume. Tu ai găsit numele ăsta? Până la urmă se pare că nu-i nimic nemaipomenit la băieții ăștia. Da, ne-am speriat noi fără niciun motiv. Haideți, să nu pierdem momentul! O iau eu. Prinde, Kevin! Da, Dragonul Zdrobitor! Lovitura asta nu era printre informațiile pe care le aveam despre Raymond. Super! Hai, numărul 2! Frumos! Cred că putem câștiga! Aha! Deși sunt surprins să văd că mai e încă un executant pe lângă Blaze, să nu crezi că vă vom lăsa să ne învingeți. Nici pe departe! Pregătiți-vă de contraatac! Bun, acum începem. Arătați-le, băieți! Deschideți poarta spre iad! Fugă, stai, mingea, nu da, elan, nu ai și nici salt vai. Ce spune acolo? Pare că e o incantație ciudată. Uite-i că vin! Ce-a fost asta? Nu mai văd bine. Se apropie! Timi, ia-l pe 9! Max, tu ia-l pe 11! Bine. Unde vă duceți? Ce se întâmplă? Dați cal, băieți! Rămâneți cu ochii la minge! Prea târziu! Blocajul fantomei! În fugă, stai! Nu poți să mișc picioarele. Nici eu nu pot. De asta se numește blocaj! Șutul fantomei! Oh, nu! Fantastică lovitură a lui Tasman. Ocult revine în joc și scorul e 2-1. Deci ăsta e blocajul fantomei! Ce-a mai fost și asta? Dacă înscriu ei, înscriem și noi. Stai, Dragonfly, ceva nu e în regulă. Trebuie să-i observăm mai întâi. Incredibil. Nici o problemă, am destulă forță. Dragonul Zdrobitor! Deviere spațială. N-am mai văzut așa ceva. Îi spun devierea spațială, o manevră care absorbe absolut orice lovitură.
ocult se mișcă repede și menține posesia. Și iată-l pe Tasman. E pe val! Un contraatac! Nu din nou! Întoarce-te imediat! Prea târziu, băieți! Mă tem că deja ați primit blestemul. Blocajul fantomei! E fugă, stai! Glumești! Iar asta! Vezi să nu! Nu-i niciun blestem, e doar o șmecherie. Nu? Blocajul fantomei! E fugă, stai! Se apropie! De ce nu pot să mișc picioarele? 3 goluri consecutive pentru ocult! Raymond a pierdut zdrobitor conducerea! Și s-a terminat prima repriză! Cum este posibil? Vai de mine! Chiar este un blestem? Ei, cred că asta a fost. Am încercat, dar... M-am așteptat la prea mult din partea lor, se pare că am greșit. Oare ce ni s-a întâmplat acolo? Cum ne-au făcut să nu ne mai mișcăm? E un blestem, exact cum se spune. Hai, băieți, de ce vă este frică? Mai avem încă o repriză de jucat. Nu! Mi-e prea frică! Nu vreau să joc! Nu! Niciodată! Calmează-te, frate! Nu are cum să fie un blestem. Oh, nu? Atunci de ce nu ne-am putut mișca picioarele, ha? Nu știu încă, dar sunt sigur că e o șmecherie la mijloc. Stați puțin. Nu s-a întâmplat nimic până n-a început antrenorul incantația, nu? Abia apoi echipa s-a comportat ciudat. Da, ai dreptate, ar fi trebuit să observ asta. Crezi că e posibil să fi fost o vrajă? Cred că va trebui să ne dăm seama în repriza secundă. Deocamdată pasați-le atacanților ca să avem mai multe șanse de a înscrie. Ne conduc doar cu un gol. Putem schimba asta foarte ușor. Bine. Contez pe voi amândoi, Axel și Kevin. Foarte bine, suntem singura voastră șansă. Bine, hai odată. Haide. Și începe repriza secundă. Da! Ei, ce se întâmplă? Ce faci? Ce s-a întâmplat cu tornada de foc? Axel! Nu putem câștiga doar prin simpla înaintare. Nu încă. Este prea devreme. Frate, ce laș ești! Timmy, pasează! L-au încolțit, nu glumă! Hei, prinde! Ține, Kevin! Firar! Hei, Kevin! De ce nu i-ai pasat lui Axel cum ți-a spus? Era complet liber, frate! Pentru că n-ați văzut? N-ar fi tras nici dacă avea mingea! Nu contează. Scriu data viitoare. Aveți grijă să-mi pasați mie, ați înțeles? Acum, Timmy! Prinde, Axel! Ce cu tine? Pasează-i lui Kevin! Dar nu are rost, nu vezi că e blocat? Și Axel nici n-a apucat să atingă mingea! Nu e bine! Dați-mi mingea acum! Calmează-te o clipă. Încerc să înțeleg ceva. Bine, trag eu în locul tău. Nu trage! Ce naivi sunt! Deja se ceartă, deși nu i-am determinat noi. Ce mai pun ăștia la cale acum? Fii calm! Ia de aici! Dragonul zdrobitor! Din nou! Ți-am spus eu! Nu o să mă poți învinge cu lovitura asta timidă. Nu-i nimic pentru mine. Mi-ai numit dragonul zdrobitor? O lovitură timidă. Cred că a sosit timpul să punem capăt jocului. Hai, loviți iar cu blocajul fantomei! Începem! Nu alt blocaj! Înapoi, băieți! Cei de la ocult înaintează fără ca nimeni să-i oprească. Raymond nu mai are nicio speranță? Dacă mai dă un gol, ne va fi foarte greu să mai întoarcem scorul.
Și dacă pierdem, nu mai mergem la frontiera fotbalului. Trebuie să-i opresc cu orice preț. Stai, Mingeanu, seacă vine blocajul fantomei. Fă ceva, Marc! Stai, Mingeanu, dai, la nu ai și nici salt vai din fugă, stai! Deci tu crezi că e o vrajă? Incantația. La nu ai și nici salt vai. Din fugă stai, Mingeanu, dai, elan nu ai și nici salvai. Din fugă stai, din fugă stai. Asta e! Cred că m-am prins! Fugă stai! S-a terminat! Din fugă, din fugă, din fugă, stop! Șutul fantomei! Pot să mă mișc, dar nu mai ajung la timp! Îmi trebuie pumnul de foc! Puma! Am reușit! Oh, ce mișcare a făcut Evans! A oprit fantasticul șut al fantomei! Cum ai făcut asta? Cu pumnul de foc, tare, nu? Nu! Întreabă cum ai reușit să te miști. Stai puțin, dar tu cum te-ai mișcat? Și tu te-ai mișcat, să știi. Mi-am dat seama care este secretul blocajului. Își schimbă mereu formația și ne derutează privind. În timp ce creierul nostru se adapta, antrenorul ne-a trimis mesaje subliminale să ne oprim. Cu alte cuvinte, ochii și urechile noastre au fost hipnotizate și au acționat contra noastră. Și asta înseamnă că... Incantația a supus echipa unui lanț de dublă hipnoză. Ăsta e blocajul fantomei. Dublă hipnoză? Și de asta a strigat Marc, bla bla bla, stai? Da, a făcut asta ca să oprească incantația. Deci până la urmă era doar un truc. Iar așa, foarte simplu, antrenorul lor a făcut totul și ne-a determinat să ne pierdem cumpătul. Vrei să spui că nu e niciun blestem? Oh, nu! Se pare că ne-au ghicit secretul! Ei, și ce? E prea târziu! Ba, nu e prea târziu deloc. Din clipa asta ne revenim. Pasați mingea în față! Dar, capitane, lovitura lui Kevin este... Aveți încredere în el, bine? Antrenorul avea dreptate. Suntem o echipă slabă. Și dacă nu ne unim forțele și nu lucrăm împreună, nu vom fi niciodată puternici. Noi apărăm. Voi sunteți puntea dintre noi, iar ei termină treaba. Și orice gol înscris este înscris de noi toți. Este înscris de noi toți? Exact! Acum dați-i bătaie! Hai, dați drumul, băieți! Ia-o, Kevin! N-aveți nicio șansă! N-aveți nicio șansă! Cu el în poartă, victoria e asigurată! Acum înțeleg. Nu te uita la mâinile lui, e tot hipnoză. Te face să-ți pierzi echilibrul și slăbește lovitura. Nu se poate. Asta încercai tu să afli? Chiar e atât de bun precum spun toți. Nu sunt nimic pe lângă el. Nimic! Nu vei putea trece de mine. Blaze! Dragonul zdrobitor! Unde ai dat? Nu a dat la poartă, a pasat! Tornada de foc! Lovitura lui Blaze a trimis portarul cu tot cu minge în poarta echipei ocult. Și astfel Rayman a egalat din nou scorul! Dar e imposibil! Dragonul zdrobitor și... Wow, tornada de foc! Le-au combinat? Foarte frumos. Dacă trage din aer, atacantul nu se mai uită la mâinile portarului, iar dragonul zdrobitor și tornada de foc combinate au creat o nouă lovitură absolut incredibilă. Nu pot să cred, excelentă muncă de echipă! Propun să numim noua tehnică Dragonul Tornadei!
Ai inventat încă un nume? Unde te duci? Nu te uiți până la sfârșit? Ăsta a fost sfârșitul. Băieții ăștia devin interesanți. Dragonul! Tornadei! Și gata! Meciul s-a terminat! 4-3! Raymond câștigă meciul cu Ocult la un punct într-o partidă senzațională! Se pare că ați avut iar noroc. Am câștigat? Nu pot să cred că am câștigat! Ce mândru de voi, de amândoi. Dragonul Tornadei ne-a dat tuturor o lecție importantă. Ce nu putem face singuri, facem unindu-ne forțele. Se cheamă sinergie. Asta nu înseamnă că o să te las să-mi iei titlul de prim executant. Hei, băieți! Asta înseamnă că mergem la frontiera fotbalului! Iuca! Raymond a câștigat cu Ocult, îți vine să crezi? Ce? Vorbești serios? Ce grozav! Mergem la frontiera fotbalului! Dar ca să trecem de prima rundă, sigur avem nevoie de o nouă tehnică. Ce? Bunicul a mai lăsat încă un caiet? Pe bune? Dacă îl citim o să aflăm tehnica de care avem nevoie? În următorul episod, unde-i caietul? Meciul a scăpat de sub control. My little heart can't take no more. You must know because it's sore. You make me feel so sad because I need you back.